Din cele mai vechi timpuri, mai multe tipuri de fructe din diferite soiuri de măceșe au fost folosite pentru efectul lor de stabilizare a glicemiei, pentru efectul antidiabetic, pentru stimularea imunității și efectului lor regenerant și cicatrizant. Substanțele importante secretate de măceșe, precum antioxidanții, sunt cele mai eficiente în tratarea și prevenirea multor afecțiuni. Măceșele conțin vitamina C, vitaminele A, B, K, B1 și B2, zaharuri, acid citric, ier, mangan, fosfor, zinc, potasiu, magneziu, sulf și seleniu. Ce boli tratează fructele de măceșe? Se știe deja că sunt bogate în antioxidanți. Micile boabe colorate în roșu aprins ocupă un loc de frunte în topul leacurilor recomandate pentru întărirea organismului înaintea sezonului rece. Indicată în acest scop este mai ales pulberea de măceșe. Se macină boabele uscate cu râșnița, după care, pentru îndepărtarea sâmburilor, se trece pulberea prin sită. Se ia câte o linguriță, se ține 2-3 minute sub limbă, după care se înghite cu puțină apă, de 3-4 ori pe zi între mese. Datorită aportului mare de vitamine și antioxidanți, măceșele asigură funcționarea normală a sistemului imunitar. Remediile pe bază de măceșe sunt tratamente naturale pentru imunitate și pentru tratarea simptomelor virozelor respiratorii. În acest scop, cura cu măceșe este recomandată mai ales în sezonul rece, când este binevenită și asocierea cu propolis, miere, polen, cătină, dar și ghimbir. Vinul de măceșe este o licoare medicinală cu proprietăți terapeutice incontestabile. Este indicat împotriva afecțiunilor aparatului digestiv, stărilor de nervozitate, anemie, reumatism și îmbunătățirea sistemului imunitar. Proprietățile terapeutice ale vinului medicinal din măceșe au fost descoperite și apreciate încă din antichitate, iar medicina modernă ține să confirme aceste efecte benefice asupra stării generale de sănătate.